Salutare, dragi copilași, oameni mici și oameni mari! Sunt Ina de la Mami Citește. Astăzi vom afla ce este o ceartă și cum putem rezolva o ceartă. Sunteți pregătiți? Începem! Ce este o ceartă? Oamenii nu sunt toți la fel. De aceea, de multe ori ei gândesc și se simt diferit, chiar și atunci când vorbesc despre același lucru. Multe asemenea divergențe se pot rezolva ușor. Uneori însă se ajunge direct la o ciocnire și atunci ne certăm. Când se ceartă, unele persoane sunt foarte nervoase, altele țipă, devin furioase sau plâng. Certurile sunt normale, ele fac parte din viața noastră de zi cu zi. Dar oare sunt necesare? Certurile nu sunt un lucru prea grozav, ele au însă și o parte bună. Așa, poți afla mai multe despre omul cu care te cerți. Adesea, ajungi chiar să-l înțelegi mai bine decât îl înțelegeai înainte să vă certați. În plus, ajungi și să-ți cunoști mai bine propriile sentimente. Dar cum apar certurile? Ea este Luiza și Anton. Haideți să vedem ce se întâmplă. Luiza și Anton vor amândoi ultimul biscuit. Luiza îl împinge într-o parte pe Anton și ia biscuitul. Era biscuitul meu, eu l-am văzut primul, spune supărat Anton. Dar eu l-am vrut prima, țipă Luiza. Anton o ciupește pe Luiza de braț. Au, se vaită Luiza și îl îmbrâncește pe Anton. Acesta se lovește de masă și începe să plângă. Ce s-a întâmplat de fapt? Adesea, cu cât avem mai puțin dintr-un lucru, cu atât acel lucru ni se pare mai important. Și Anton și Luiza se gândesc că au dreptul la ultimul biscuit. Așa că se împing, se ciupesc, se îmbrâncesc. Nu se ascultă deloc unul pe celălalt, ceea ce este incorect și nu face decât să înrăutățească situația. Păi, din ce cauză ne certăm? Haideți să vedem. Ne certăm pentru că dorim să avem același lucru, așa cum s-a întâmplat cu Luiza și Anton. Ne certăm pentru că dorim să facem lucruri diferite. Un exemplu. Tu și sora ta ați construit un frumos turn din cuburi. Tu ai vrea să lăsați așa, dar ea vrea acum să construiască altceva cu acele cuburi. Ne certăm pentru că dorim să facem același lucru în același timp. Un exemplu. La locul de joacă este un singur leagăn. Copilul vecinilor vrea să se dea în leagăn chiar atunci când vrei și tu. Ne certăm pentru că dorim ca același copil să ne fie prieten. La școală ai dorit să fii cea mai bună prietenă a colegii tale de bancă, o fată foarte drăguță, însă pe rândul celălalt de bănci stă o fetiță care dorește același lucru. Din această cauză nu o suporți pe acea fetiță. Și ultimul exemplu. Ne certăm pentru că unul dintre noi vrea mereu să o facă pe șeful. Leo se dă tot timpul drept cunoscător al grupului. Iar acest lucru ți se pare o prostie. Cum ne simțim când ne certăm?
Voi cum vă simțiți? Eu mă simt foarte rău. Când ne ciondănim, apar și sentimente puternice. Cele mai multe dintre ele sunt foarte neplăcute. Ele îți spun, hei, e ceva neregulă aici. Încearcă să schimbi asta. Astfel de sentimente care țin de ceartă trăiesc și în Anton și în Luiza. În cazul lor este vorba de supărare. Luiza mi-a luat biscuitul. De furie. Anton vrea biscuitul meu. Sentimentul de victorie. Eu am câștigat. Că spune Luiza că eu am luat biscuitul, eu am câștigat. Mai apare sentimentul că te simți rănit. Luiza mi-a făcut rău. Este atât de nedreaptă. De ce oare? Pentru că l-a împins. Și Luiza s-a simțit rănită. Anton este atât de răutăcios. De ce oare? Fiindcă a ciupit-o. Și apare sentimentul de dezamăgire. De ce trebuie să fiu eu mereu cel care pierde? Spune Anton, fiindcă n-a reușit să ia biscuitul. Ia spuneți-mi voi, cum ar putea să rezolve Anton și Luiza acest conflict? Uneori ajută să ne întrebăm de ce dintr-o dată se ivesc în noi sentimente atât de puternice. De unde vin sentimentele contradictorii pe care le trăim atunci când ne certăm? Uneori, dintr-un nimic se poate naște o ceartă uriașă. Motivul este că fiecare copil are anumite nevoi importante și atunci el va lupta, de fapt, pentru împlinirea acelor nevoi. Te vei lupta mai ales pentru atenție și respect. Fiecare copil merită atenție și respect. Te vei lupta mai ales pentru putere și recunoaștere în cadrul grupului. Fiecare copil dorește să simtă că aparține unui anumit grup. Te vei lupta mai ales pentru grijă din partea adulților. Fiecare copil are nevoie de protecție și ajutor din partea părinților, învățătorilor, antrenorilor și educatorilor. Te vei lupta mai ales pentru afecțiune din partea altor copii. Fiecare copil are nevoie de prieteni și te vei lupta mai ales pentru corectitudine. Fiecare copil vrea ca nevoile sale să conteze la fel de mult ca ale altora. Haideți să găsim soluții. Dacă se ajunge într-o situație atât de neplăcută, lucrurile stau cam așa. V-ați încurcat într-un dita mai ghem de sentimente contradictorii. Cel mai bine este să ieșiți dintr-o astfel de situație pas cu pas. Haideți să vedem. Vă spun acum 8 reguli pentru a ne împăca. Prima regulă. Să te înțelegi pe tine însăți. Să te întrebi, ce simt eu acum? A doua regulă. Să te calmezi. Respiră odată adânc și fac un pas înapoi. Împreună. Și expirăm încet. A patra regulă. Să asculți. Ce simte și ce-și dorește celălalt? Îl întrebi. Tu ce-ți dorești? Tu ce simți în momentul acesta? A cincea regulă.
să-ți recunoști greșelile și să-ți prezinți dorințele. Îmi cer iertare pentru că te-am supărat. Eu vreau să fac altceva. Este un exemplu. A șasea regulă, să înțelegi. Aha, deci asta vrea cealaltă persoană și asta simte. Simte că îi pare rău și își dorește să facă altceva. A șaptea regulă, să faci propuneri pentru împăcare. A opta regulă, să respecti acordul la care ați ajuns împreună. Știți ce înseamnă o situație din care toată lumea are de câștigat? O situație win-win? To win, în engleză, înseamnă a câștiga. Cea mai bună soluție este atunci când toate persoanele implicate într-un conflict câștigă ceva sau ating un obiectiv. Și acum să vedem cum se împacă Luiza și Anton. Te simți bine atunci când o ceartă ia sfârșit. Anton dă dovadă de curaj. El nu fuge undeva pentru a-și ascunde lacrimile, ci spune ce îl deranjează. Luiza își arată empatia și cere iertare. Anton face același lucru. Apoi este foarte ușor pentru cei doi să-și împartă corect biscuitul. În final, amândoi sunt mândri și mulțumiți că au reușit împreună să-și rezolve conflictul. Îmi pare rău și iartă-mă. Îmi pare rău, iartă-mă. Este uneori o expresie foarte greu de spus. Pare să aibă atâtea tone încât mai cât strivește limba. Așa că, dacă totuși reușim să o rostim, ne simțim pe dată ușurați. Orice om face câteodată greșeli. Este bine când putem să le recunoaștem. De aceea, și tu ar trebui să accepti scuzele sincere ale altcuiva când este posibil. O seară bună, dragii mei, și îmi cer iertare că v-am ținut atât de mult. Ne vedem și în zilele următoare. Ina de la Mami Citește!